Au trecut 10 ani de când preasfințitul părinte Siluan a fost întronizat în demnitatea de chiriarh al Episcopiei Ortodoxe Române a Italiei. Patriarhul României, preafericitul părinte Daniel, a trimis cu acest prilej un mesaj de felicitare în care subliniază faptul că preasfințitul părinte Siluan al Episcopiei Ortodoxe Române a Italiei a înnoit și intensificat viața pastorală, administrativă și duhovnicească a românilor din peninsula italică. Mesajul de felicitare al Patriarhului României, intitulat Un ierarh dinamic și misionar, a fost citit astăzi la sediul eparhial din Roma, după oficierea Sfintei Liturghii de Înalt Preasfințitul Părinte Iosif, Mitropolitul Ortodox Român al Europei Occidentale și Meridionale. Demnitatea și dificultățile misiunii episcopale în contextul contemporan al diasporei românești, marcat de schimbări multiple și mutații rapide, au cerut din partea Preasfinției sale o adaptare adecvată a orientării spirituale, a metodelor și mijloacelor de pastorație și misiune, cu scopul de a mărturisi fidelitatea față de Domnul Iisus Hristos și față de Biserica Sa, precum și dragostea față de credincioși încredințați spre păstorire pe calea mântuirii. Cu multă osteneală și zel misionar, Preasfințitul Părinte Siluan al Italiei a desfășurat în această eparhie o bogată activitate pastoral-liturgică și social-misionară, slujind cu timp și fără timp Biserica lui Hristos din sufletele românilor aflați în Italia. Înzestrat de Dumnezeu cu reală vocație misionară, dublată de o fire foarte energică, Preasfințitul Părinte Siluan a împlinit și a înmulțit faptele iubirii milostive, dezvoltând o bogată lucrare social-filantropică prin fondarea mai multor instituții și așezăminte social-filantropice. De asemenea, lucrarea pastorală consacrată copiilor, tineretului și familiei a constituit o prioritate misionară concretizată în multe activități, concursuri, tabere și pelerinaje. Totodată, Preasfințitul Părinte Siluan al Episcopiei Ortodoxe Române a Italiei a înnoit și intensificat viața pastorală, administrativă și duhovnicească a românilor din peninsula italică, înființând noi protopopiate, parohii, mănăstiri, ori diferite centre pastoral-misionare și culturale, cu scopul păstrării și cultivării credinței creștine ortodoxe, a spiritualității și identității românești. În anul 2008, cu sprijinul Patriarhiei Române și a Guvernului României, Episcopia Ortodoxă Română a Italiei a cumpărat un sediu propriu la Roma, unde a fost înființat și un paraclis închinat Maicii Domnului, care găzduiește adeseori întruniri ale tinerilor ortodoxi români, ale clericilor și credincioșilor misionari. În urma demersurilor repetate, Episcopia Ortodoxă Română a Italiei a fost recunoscută juridic în anul 2011 de către președintele și Parlamentul Italiei, având în vedere atât numărul mare de români stabiliți în Italia, peste 1 milion, precum și contribuția lor economică, socială și culturală. Preocupat intens de importanța bunei educații a tinerilor viitori slujitori ai Bisericii, Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a aprobat în anul 2017 înființarea la Roma unei extensii a Facultății de Teologie Ortodoxă Iustinian Patriarhul din București, unde se predau cursuri de licență specializarea teologie pastorală. Astăzi, la ceas aniversar, aducem mulțumire lui Dumnezeu pentru darurile revărsate asupra Preasfințitului Părinte Siluan, asupra clerului și credincioșilor din Episcopia Ortodoxă Română a Italiei. Totodată îl felicităm pe Preasfințitul Părinte Siluan pentru modul în care a înmulțit darurile primite de la Dumnezeu, lucrând cu timp și fără timp, îmbinând viața spirituală cu slujirea socială, dar și pacea între culte cu dragostea de țară. Preasfințitul Părinte Siluan a fost întronizat în demnitatea de episcop al Episcopiei Ortodoxe Române a Italiei în data de 8 mai 2008.